Orange Blue ajunge în premieră la București, pe 10 mai la Arenele Romane, pe 24 mai la Iași și pe 31 mai la Craiova. Nu rata cel mai tare concert al anului. Biletele sunt disponibile chiar acum pe iTicket.ro. Salutare tuturor, eu sunt Adi, iar astăzi împreună cu Valeriu vom testa 12 snacks-uri și dulciuri ciudate din toată lumea. Pe acest perete avem 12 foi, iar în spatele fiecarei foi se află câte un produs foarte ciudat. Pe rând vom alege câte o foaie, iar în față ni se va aduce produsul dat pe care trebuie să-l testăm. Iar acum, fără prea multă vorbă, să trecem direct la episod. Însă, înainte de asta, apăsați pe butonul de like dacă vreți să mai apar pe canalul lui Adi. Da, mai filmăm episoade cu mâncare. Mie îmi plac episoadele cu mâncare. Mie tot, mai ales că mâncarea este gratuită pe canalul lui Adi. Așa. Valeriu, tu ești invitatul, alege. Oh, mulțumesc! Prieteni, după cum vă așteptați, eu voi alege numărul 1 pentru că mereu sunt numărul 1. De ce i-a dat oportunitatea asta? Hai să vedem. Așa, am ales numărul 1. Hai să vedem produsul cu numărul 1. Stai, păi până atunci aleg și eu repede. Eu voi alege 9. Nu știu de ce. Poate mi se vor aduce multe ouă. Se pare că acesta este produsul meu, Pringles, adică chipsuri cu gust de Minecraft. Nu, de fapt e cu gust de TNT, Spicy TNT, înseamnă că e iute. Oare Pringles-urile vor fi la fel pătrate? Cum crezi, Adi? Nu, să nu explodeze cumva. Știu. Dar trebuie să fie... Oh, nu! Câți ani avem, Adi? Okay. Cu ce ne ocupăm? Eu vreau să gust ce este aici, înăuntru. Stai, dar înainte de asta vreau să prezint și apropo, ce ai acolo? Deci, la Valeriu e mai mare tubul, iar la mine la mai mic. Și nu doar tubul, hai, arată-mi ce ai aici. E un fel de deșeu toxic. Am niște gunoi, echipa mi-a dat niște gunoi. Eu prima dată văd așa ceva. Din ce țară este ăsta? Din țara minionilor. Acolo au coșuri de gunoi așa de mici, pentru că ei la fel sunt mici, ai înțeles? Se pare că are gust acru. Sunt bomboane cu gust acru. Dar începem, Adi, cu produsul meu. Ok, hai să vedem. Așa, să vedem dacă sunt pătrate. Nu sunt pătrate. Priviți cum arată. Iar acum, Adi, eu iau unul și tu unul și hai să gustăm. Mă rog. Dar de ce sunt pe jumate doar, vezi? Jumate sunt cu piper și jumate nu. Probabil jumate explodează și jumate nu. Nu știu. Hai să gustăm. Adi, trebuia să gustăm la 1, 2, 3. De ce m-am așteptat? Totul e bine, da? Ok. Sunt foarte iugi! Sunt mega iugi! De ce sunt atât de iugi? Vede că nu-i tot chipsul praf de ăsta. Dar e un iute destul de interesant, dacă e sincer. Inițial parcă nu e iute, însă devine mai iute și mai iute. La mine arde vitrul. Păi atunci eu cred că trebuie să deschid chestiile astea ale mele. Poate trece iuțeala de la ele. Nu este alt produs lapte ca Minecraft. Bei lapte și trece poțiunea aia. Păi trebuie văcuța. Une. Nu avem. Adi a stat atât de mult timp singur în studioul ăsta și s-a filmat încât are un prieten imaginar, o vacă. Păi da, uite, e văcuța mu. Adi, hai mai bine deschide materialul ăla toxic de acolo. Deci fiți atenți, probabil mulți dintre voi cunoașteți aceste bomboane. Ele sunt foarte populare pe TikTok. Deci, nu am idee la ce să mă aștept. Eu le-am văzut doar ambalajul. Ele sunt mai multe, ține, una ție. Așa. Și una mie. Ele sunt foarte multe aici. Sunt foarte curios. Acest episod este foarte interesant. Sunt produse pe care nu le-am mai văzut în viața mea. Deci cam așa arată bomboana. La prima vedere e foarte inofensivă, dacă sincer. Sper să fie inofensivă. Hai. Într-adevăr e acră. Ce cu porțurile astea? Bă, parcă s-au pus. Stai să explic. O lămâie. E gust de lămâie, însă mai agru decât lămâia. Cine se uită la acest videoclip fără să-l privească, doar să audă. Nu i-a plăcut ce a spus. Ce-ai făcut gustul ăsta? Vreau să o scuip. Scuipă. Stai. Poate pe parcurs va deveni dulce. Dar nu înghiți numai. Adi, simți cum ea într-adevăr devine dulce. Are dulce, e acru. Nu, ea devine dulce. Sau senzorii de pe limba mea deja au obosit de atâta crime și mă face să cred că e dulce. Cred că limbile noastre pur și simplu au obosit de la atâta acru. Deja e dulce, Adi, la mine e dulce, la tine devine dulce. Încet, devine dulce. Acum a devenit, deci trebuie să o lingi mult ca să devină dulce. Vă spun din proprie experiență. Deci eu acestor Pringles cu gust de Minecraft le pun nota 3. Stai, 10 fiind cel mai bun și 1 fiind cel mai slab? Exact. Eu le-aș pune mai sus, pentru că, bă, iuți, dar e un iute de
ăla gustos, așa, e o aromă interesantă. Însă, jocului de Minecraft eu îi pui nota 10. Este un joc care îmi place foarte mult. Apropo, prieteni, dar care este jocul vostru preferat? Scrieți în comentarii. Adi, tu ce notă îi pui materialului tău toxic? Eu i-aș pune nota 3 pentru că, serios, sunt mega acre. Eu, chestii mai acre decât asta, nu am mâncat niciodată. Da, nici eu. Însă mă bucur că spre final devine dulce. Trecem mai departe? Da, hai să vedem următorul produs. Nici măcar nu știu la ce să mă aștept. Nici eu. Hai să trecem la următoarele produse. Voi lege de data asta eu primul, să fie 8, pentru că nu știu de ce, dar în toate challenge-urile numărul 8 este cel norocos. Deci 8 să fie. De fapt, prieteni, numărul cel mai norocos considerat așa, el este numărul 7. De asta eu voi alege numărul 7, pentru că este un număr norocos. Iar acum hai să vedem produsele. Apropo, l-am lăsat pe Valeriu în prima rundă să aleagă primul pentru că foile sunt roz, ca la fetițe. De ce la Valeriu mereu mai mare? Nu știu, Adi, însă, într-adevăr, e foarte mare produsul ăsta. Parcă e o sabie întreagă. Priviți, pot să-l atac pe Adi cu sabia asta. Stai, pe canalul meu nu se testează așa săbile. Adi are reguli de testare a săbiilor? Da. Gata. Ce e asta? Ce fel de banană? Banana sabie. Câți orangutani ar putea să mănânce din așa o banană lungă? Așa, eu zic să tragem o lovitură, să vedem cine este mai rezistentă. Această gumă de mestecat cu gust de harbuz? Adică pepene negru? Da. Sau această banană? Hai să vedem. 1, 2, 3. Ați văzut ce reacție are Adi? Gata, nu mă mai lupt cu el. Hai să vedem produsul. Vreau să mă lovească în cap cu guma asta lui. În fine, hai mai departe. Hai să o deschidem. De la mijloc, da? De la capăt trebuie. Tu dintr-un capăt, eu dintr-un capăt. Da, să facem ca în desenul ăla animat, romantic, știi? Care mănâncă o macaroană lungă. Eu să zic, tu iei o bomboană dintr-un capăt, eu dintr-un capăt. Adi, nu fă tu reguli, nu ești pe canalul. Adică ești pe canalul tău, însă nu fă reguli. Ține, apucă de aici, așa, eu voi apuca dintr-o parte. Și tot din cealaltă. Ce dai, bă, suntem. Hai, vei vedea, să mă arăta. Foarte amuzant. Gata? Hai, Care gata, stai un pic. Aici trebuie să rezolv o teoremă întreagă. Adi, ține invers, eu nu o pot deschide. Este? Da, este, gata. Așa, hai. De ce e atât de tare? Nu pot purta. Este tare ca piatra. Este prea tare. Mai moaie puțin, după care e ok. La mine s-a rupt. Și ce gust are? Când eram eu mai mic, lângă școală se vindeau gume foarte ieftine. De ce? Nu știu, pentru că doar de alea erau și mai scumpe. Eu îmi cumpăram dar foarte ieftine. Și aveau exact același gust. Dacă sincer are un pic de gust de ăla de ieftin, aroma foarte rapid dispare și nu înțeleg de ce are gust mentolat. Măcar așa să nu puneți la noi din gură. Haide, zic să facem un concurs. Cine face un balon mai mare? Bine, hai, începe tot. O secundă. Da. Nu filma! Nu filma că nu arată bine deloc. Scuze, Adi, nu sunt astea bune pentru baloane. Eu pot să fac baloane foarte mari. Arată-mi dacă tu poți mai bine să faci un balon. Și când îl umfli, în niciun caz să nu fii întors spre mine. Îți spun, astea s-ard în gură. Adi, nu! Eu nu fac așa prostii. Ia fii atent cum fac cel mai mare balon. Hai, Adi. Să trecem la următorul produs. Îl avem aici pe Baby Yoda. Frumos balon, da, frumos balon. Adi, hai. Ce cu Baby Yoda? Se mănâncă sau ce se face la durut? Push here to open. Adi știe limba germană. Iarăși gume. Pot să deschid eu asta? Da, poți să le deschizi. Doar că ele se dau gen cu ăsta, pentru că el cumva e un dozator de gume, nu știu. Să știi că arată interesant. Deci, prieteni, aici sunt mai multe biluțe de astea și nu știu cum se bagă ele aici. Hai, bagă-le aici. Mă simt acum ca și cum aș încărca o oră. Da, avem aici gloanțele și le băgăm, uite aici, da, Adi? Da, să nu scape jos. Așa, nu scăpăm pe jos în niciun caz. Ok. A intrat foarte bine. A intrat într-adevăr, aproape perfect. Acum așa, cred. Și acum... Stai, scoate-o pe prima, uite așa, iar acum hai să vedem. Deci, deschidem. Uite că îl împinge Adi. Priviți, prieteni, Adi deschide gura. Priviți. Cu ce ne ocupăm? Așa, deci este foarte simplu și funcționează. Uitați-vă. Funcționează mai ușor făcând așa. Eu pot să vă spun că funcționează. Chestia asta vrea să fie un pistol. Ia să-i arăt eu lui pistol. Prieteni, nu știu unde a plecat Adi, însă pot să vă spun că gustul este ca o pastilă. Ba mai bine spus ca o vitamină, da. O vitamină de aia dulce. Prieteni, a trecut o grămadă de timp. Unde a plecat Adi? Aici sunt. Adi, stai, trebuie să anunți. Valeriu, cameramanul, cheamă ambulanța, da, cameramanul la
murit de la niște patroane fake. Am revenit, cameramanul este în viață. Acum, notele pentru produsele noastre. Începe tu. Eu îi voi da o notă de 7. Așa și așa, dulciurile astea. Bine, iar eu acestor gume de mestecat le voi da nota 3. Astăzi sunt zgârcit la note. Vreau un produs foarte bun pentru ca să-i dau nota 10. Am înțeles că va fi un produs mega delicios. Deci urmăriți acest video până la final. Da, însă cât Adi vorbește, eu repede îmi aleg următorul produs. La școală mereu învățam doar pe nota 10, cea mai mare notă. Și voi lua acum produsul cu numărul 10. Adi, trebuie să iei un produs. Adi, ăsta e al meu! Pune aici și du-te și-ți ia un produs. Adi, ai uitat că e iute. De ce l-ai luat? Prieteni, am fost la baie, am băut și lapte, am băut și apă. E mega iute! Într-adevăr, e iute. Dacă aduci acum un TNT lângă mine, la sigur explodează. De data asta, mărimile sunt la fel și culorile la fel. Da, și apropo, ambele sunt lichide, vedeți? Pare o doză obișnuită, însă este transparentă. Dacă priviți atent, se vede apa dinăuntru. Așa, Adi? Doar că la mine nu e băutură, e un castravete murat. Ce fel de castravete? Care și iarăși este extrem de acru. Asta scrie aici. Eu cred că dacă vede bunica că castraveții murați sunt așa ceva, pune mâinile în cap. Da. Prieteni, se pare că această băutură este cu gust de Dubai. Ciocolată Dubai. Da, probabil ați auzit despre ciocolata Dubai, care are foarte multă pastă de fistic. Probabil și această băutură are gust de fistic. Încearcă! Da, hai să o deschidem. Sunetul ăsta când deschizi o doză. Adi, totul e bine? Da, doar că eu credeam că tu o să faci asta, tu faci mereu asta. Deci, eu sunt primul om din acest studio care gustă băutură cu gust de oameni din Dubai. Așa? Zici că e Neil Armstrong care a ajuns pe lună. Eu sunt primul om care gustă. Hai, nu cred că e așa de naș. Este prima dată când simt așa fel de gust. Păi ce fel de gust are? Băi, deja mă faci și pe mine să mă interesez. Deci, Adi, eu nu știu cum să descriu gustul ăsta. Mă gustă după mine. Da, așa, nu se va întâmpla nimic. Cum îți pare? Descrie gustul ăsta, eu nu-l pot descrie. Ce e asta? Ce fel de băutură avem aici? Deci, e gazoasă, are structură de Fanta, dar are gust de ciocolată Dubai. Are gust de ciocolată Dubai. Nu știu cum, și un pic de lapte. Nu știu cum, prima dată gust băutură carbogazoasă, gust de ciocolată. Mi-aduce aminte, parcă este milkshake cu gust de fistic. Asta este tot ce pot să spun, însă va primi o notă mare de la mine. E gustos, într-adevăr. Însă Adi a gustat de aici. Ține, Adi, eu gata. Hai să vedem produsul tău. Deci, aici la sigur nu va fi un gust foarte bun, pentru că îmi imaginez că acest castravete este destul de acru. Și sigur este lipicios. Uite, parcă e un muc gigantic. Și uitați-vă, aici a mai rămas lichidul ăsta. Eu voi avea curajul și voi bea un pic să vedem cum este. Însă bagă castravetele în gură. Cum vrei să bei asta? Da, dar tu bagă castravetele în gură chiar acum. Stai, eu îl bag în gură, tu bei asta, tu bagi în gură, dar voi apăsați pe butonul de like. Da? Așa ne înțelegem. Eu cred că este o înțelegere foarte bună. Hai, Adi. Cum e? Adi, cum e? Deci are gust clasic de castravete, doar că are foarte mult oțet, așa îmi dă mie impresia. Bine, eu voi bea de aici. Voi bea acest lichid care seamănă cu foarte mulți muci. Da, hai să vedem. Nu cred să fie atât de... Dar nu cred să fie așa de scârbos. Hai să încerc și eu. Încerc și eu. Bă, dar aici plutești ceva în interior, ai văzut? Ia te deci. Nu, îți spun sincer, are un gust oribil. Oribil e puțin spus, că e oribil de tot. Gustă. Cât de oribil poate fi? Fiți atenți. Iarăși Adi ne arată ce mai are în studioul lui. O să pun lichid în această cană a mea cu Lego. Cum îți pare, Adi? Simți parcă ți intră așa în toată gura. Cum îți pare? E horror! Ți țeapă în toate, parcă îți faci să fii un castravete murat. Stai, dacă mai bem un pic... să gust și eu bucata asta de castravete. Hai, să văd dacă este la fel ca băutura aia. De ce ai gustat de la mijloc? Pe așa se mănâncă castravetele, de la mijloc. Zic că e timpul să tragem concluziile. Această băutură de la mine primește nota 9, da. Chiar este foarte bună. Însă aceasta, nota -1. Este oribil de tot. Dacă sunteți răciți, puteți să beți așa ceva. La sigur, vă trece tot. La sigur, nu veți mai fi răciți pentru că veți muri de la așa gust oribil. Eu nu înțeleg cum noi am supraviețuit. Fii atent, castravetele ăsta are coșuri.
Nu, Adi, stai, mai facem. Gata, ai văzut, și cameramanul se duce în urmă. Gata, pune aici și hai să trecem mai departe, Adi. Da, la următoarele produse. Adi, îți dau ție onoarea să alegi următorul produs. Eu voi alege 11, pentru că eu nu sunt numărul 1, sunt 2 de numărul 1. Corect, Adi e numărul 2. De asta voi alege numărul 2 în cinstea lui Adi. Așa. Nu a avut nicio logică. Îmi explici, te rog, ce fel de formă ea? Da, de fapt, da, e foarte amuzant. Arată foarte caragios. Parcă e butelie de aia care o pun la gaz. Însă asta ce produs e? Iar asta, și că ar trebui să fie o Fanta, doar că e din Japonia. Limba spaniolă. Chiar credeam că o să citești ce e scris aici. Nu, Adi, nu știu ce scrie acolo. Doar că eu cred că trebuia invers să fie, pentru că aici e Pikachu. Așa, deci avem produse cu desene cu Pikachu. Adi iarăși ne arată ce obiecte are în studio. Am un Pikachu, la fel ca și piesa Pikachu, pe care o puteți asculta pe canalul Orange Blue. Da, apropo, Adi, spune-ne, te rog, bomboanele astea au miros de Andreea Pikachu. Tu știi cel mai bine mirosul. Simte. Eu nu am miros. Atunci va trebui eu să vă spun. Eu vă spun, nu miroase ca Andreea Pikachu. Miroase la studioul lui Adi Puturos. Probabil stau aici de mult timp. Pentru că trebuie să le deschizi, miroase în interior. Miroase la fel, parcă sunt niște pastile. Ok, deci, hai să te ajut. Ce e asta, Valeriu? Stai, Adi, un pic, sunt ocupat. Nu se deschide. Prieteni, mai încerc încă o dată. Adi, nu se deschide. Așa puteam și eu. Hai să vedem, parcă este un coșuleț de ăsta de înghețată. Coșuleț de înghețată. Dar cum se numește? Cornet de înghețată. Nu știu, la mine în sat nu erau. Cât de mișto arată. Acum, Snowman. Adi, și-a făcut costum de Valeriu. Dar uite, cine sunt eu acum? Silviu? Hai să gustăm. Uitați-vă cum arată. Nu pot să spun că e cea mai plăcută priveliște, însă urmează să-l gustăm, da? Sunt o lună în interior. Pot să vă spun că este gustos, însă parcă nu e nimic deosebit. Parcă sunt biscuiți obișnuiți care au dulceață de aia înăuntru, știi? De ciocolată. Și biscuiți mai mici în interior. Valeriu, ce e asta? Un burger mic, un burger mic. Corect, un burger mic. Bineînțeles cât de cute arată. Îl putem desface, gen pe bucăți să fie. Ok? Hai să gust acest burger mic. Sau cum ar spune Adi, un burger de dimensiuni obișnuite. Apropo, Adi, eu încă nu am făcut testul de securitate al studioului tău. Să văd dacă tot este în regulă. Un pic mai târziu vom face testul de securitate, pentru că eu sunt prima dată în studioul lui Adi și am grijă ca el mereu să fie în siguranță. Și de asta vom testa, însă un pic mai încolo. Până atunci spune-ne cum îți pare burgerul, Adi. Foarte delicios, doar că acum e frică că nu o să mai pot filma. Adi, vei putea filma. Eu fac un simplu test de securitate, da. Hai, gustă cola aia care seamănă cu un balon de gaz. Deci avem așa un recipient de metal. Ok. Cum e? Gust de cola. Da, Adi, însă la McDonald's cola mereu o mănânci cu un burger. Mai mănâncă un burger. Așa. Adi a mâncat două burger. Nu, este un burger obișnuit. Ce ai făcut cu el? Pur și simplu le-am luat cu mâinile care nu le-am spălat de alaltă ieri. Asta e ok. Da, așa. Cum e gustul la cola asta? E cola obișnuită sau nu? E cola obișnuită, mie îmi pare. Da, este gust de cola obișnuită, însă cola de asta ieftină, știi? Știi, există cola originală și este o cola mai ieftină. Păi asta e gust de cola mai ieftină. Nu are cum, e cola originală, pentru că e cola original. Da, atunci când scrie cuvântul original, cu siguranță e original. Nu are cum să te păcălească, da, Adi. Bravo, creierul tău lucrează. Mulțumesc. Doar azi lucrează. Așa, hai, ce e acolo? Pe această faltă nu e scris original. Înseamnă că nu e originală. Hai să o deschidem. Chiar mi interesant cu ce... Stai un pic. Priviți, este simbolul Jocurilor Olimpice. Probabil este o băutură pentru oameni care fac sport. Adică Adi nu are voie să guste. Voi gusta eu să îl salvez, da? Așa. Adi, îți spun imediat cum e la gust. Simți gust de sport? Ai văzut în față torța? Acum mai așa. Da, simt cum brusc am puteri să ridic 1.000.000 de haltere. Acum am prins suficiente puteri pentru ca să facem testul de securitate în acest studio. Nu, stai, trebuie să vedem prima probă. Hai să ne imaginăm că ar fi cutremur. Stai, uite acolo. Poza cu tine, cum poți să truci? Eu nu am venit aici să distrug, am venit să fac testul de securitate. Să vedem ce s-ar întâmpla în caz de cutremur. Adi, studioul tău nu s-ar descurca în cazul testului de securitate. Trecem în partea cealaltă. Așa, ce faci, Adi? Adi! Nu distrugi nimic! Stai!
Nu pot să cred, odată îl chem pe Valeriu la mine în episod și îmi distruge tot studioul. Următoarea probă, în caz de incendiu. Gata, Valeriu, oprește-te! Gata, ți ajunge! Adi, eu doar am grijă de siguranța ta. Fie studioul în siguranță. Mai sigurează-mi din studioul dacă nu ai fi aici. Adi, păi tu m-ai chemat. Valeriu, te-ai chemat, dar nu să-mi distrugi lucrurile. Promiți să fii cu minte? Sigur că nu! Hai să alegem următorul produs! Ok. Testul de securitate îl vom continua data viitoare pentru că Adi părea cam supărat. Da. Nu apăsat de la nu-l vreau pe Valeriu. Așa, totul e cum era. Hai să alegem. Eu voi alege numărul 4 pentru că este cel mai aproape de mine, da? Pentru că ai avut numai 4 la școală. Nu? Nu. Eu voi alege 3. Mă așteptam la o glumă pentru că ai avut doar 3 la școală. Deci 4 și 3. Hai să vedem. Dar știi de ce ai ales 3? De ce? Pentru că ai avut doar 3 la școală. Știi de ce ai avut 3 la școală? De ce? Pentru că ai 3 munci în nas. Știi de ce ai avut 4 la școală? De ce? Pentru că 4 seamănă cu un scaun, iar tu stăteai pe scaun. Așa, prieteni, facem concurs. Cine face cea mai stupidă glumă? Adi, știi de ce ai avut 3 la școală? De ce? Pentru că 2 plus 1 e 3. Valeriu, știi de ce ai avut 4 la școală? Da, de ce? Pentru că 4... Bine, prieteni, hai, eu cred că au fost cele mai proaste glume de pe tot YouTube-ul. Nu, eu cred că ei sunt mult mai creativi. Da. Prieteni, dacă voi sunteți mai creativi decât noi, faceți glume de ce ai avut 34 la școală, vă jos în Da, comentarii. despre noi nu ne supărăm de această dată. Mamă! Eu știu acest produs, sunt fasole de alea cu gust de muci, cu gust de Pampers și cu gust de pârțuri. Ideea este că jumate dintre arome sunt gustoase, însă jumate sunt oribile. Vom putea juca acum! Ok, deci cât Valeriu deschide astea, eu vă voi prezenta rapid produsul meu, pentru că sunt iarăși niște bombonele acre. Ok, hai să le deschidem așa încetișor. Adi, uite, avem și o roată norocului pe care o vom învârti și ne vom da seama cine și ce fel de fasole va lua. Păi stai un pic, hai să jucăm al tău joc mai întâi. Valeriu, Adi, deschide-le. lasă-mă pe mine. Așa, a căzut o fasole, o punem aici, turnăm fasolele. Adi, până atunci explică-ne care sunt de fapt gusturile bune și care sunt cele rele. Deci avem ori gust de banană, ori gust de câine ud. Tu știi gustul la un câine ud? Nu am mâncat câini uzi, eu nu sunt chinez. Ori avem gust de ciuperci, ori gust de gândac de la mirositor. Da, când îl mănânci. Și avem și de muci. Jucăm după metoda Orange Blue doar o dată să vedem cine va fi primul, da? Hai, Orange Blue! Orange Blue! Orange Blue! Așa, eu decid că Adi va fi primul. Ok, deci hai să învârtim ăsta. Și... Stop! Este pe negru! În cazul lui Adi va fi sau gust de bezea sau gust de gândac puturos. Uite, am găsit-o. Așa, hai să vedem. Spune-ne, Adi, ce gust este? Probabil lui Adi îi plac gândace. Probabil lui Adi îi plac gândacii, de ce nu ne spune nimic? Cred că e marshmallow, nu e marshmallow. E gust amar. E gândac. E gust de gândac da. și te dați seama atât de greu. Nu, Uitați-vă la fața lui. Bine. Bine, acum este rândul meu să învârt roata norocului. Roada ghinionului. Sau va fi... păi în cazul meu nu este oribil. Sau va fi gust de pară, sau va fi gust de muc. Eu cunosc ambele gusturi. Așa, Uite, hai să e vedem. ăsta. Da, e ăsta de culoare verde. Hai să îl mâncăm. Da, Ce gust sunt are? convins că e gust de muc. Da. De ce? Pentru că e un gust pe care îl țin minte, da. Ok, bine, dar fii atent. Din toate acestea, cel mai prost gust este cel de vomă, care poate scadă. Și ele Trebuie sunt... să înțelegeți, pe departe cel mai oribil gust. Unii vomită de la gustul ăsta de vom, atât de oribil este. Valeriu, ai ori pastila din stânga, ori din dreapta. Hai că iau pe asta. Atunci pe asta. Deci, la cineva dintre noi va fi voma, iar la celălalt gust de piersic. Sau la mine va fi vom. Da. Hai să vedem. La mine e pară. Nu-i pară, e piersic. E... ce-i? E piersic sau e vomă?
Prieten, eu mai prost gust decât ăsta nu am gustat în viața mea. Mai ia unul și gustă. Nu mai gusta. Plecă vine înapoi tot. Deci corpul pur și simplu nu vrea să accepte bomboana asta. Eu am mai făcut în trecut acest challenge și pot să vă spun că atunci când iei gustul de vomă, parcă ți intră în nas mirosul. E foarte oribil, și gustul și mirosul. Și dacă amesteci cu lichid, vine și de 2 ori mai tare. În fine, trecem mai departe. Hai să vedem produsele tale. Deci avem aceste bomboniele, jeleuri de fapt. Eu o să o iau pe cea verde pentru că ea în principiu ar trebui să fie cea mai acră. Și știți de ce? Pentru că nu e coaptă, de asta e verde. Atunci iau pe aia roșie. Așa, eu voi lua pe asta coaptă să o gustăm. Ba, la textură, dacă sincer, sunt la fel ca astea. La fel să lipesc de dinți. Însă sunt mai gustoase. Și asta pot să spun la sigur. Cu mult mai gustoase și nu atât de acre. Iar acum trebuie să dăm niște note acestor produse. Eu voi da un 8. Un 8, dar puternic. Pentru că ele chiar sunt delicioase, dacă sincer. Eu gustului de piersic și gustului de pară le voi da la fel nota 7. Dar gustului de muci? Tot nota 7. Să știți că mucii nu sunt atât de oribili atunci când sunt ai tăi. Mai bine nu discutăm despre asta. Hai să trecem mai departe. Eu voi alege numărul 12 și vă spun de ce. Pentru că dacă la 6 e ceva bun, la 12 va fi de 2 ori mai bun. Cine a fost bun la matematică? Eu am fost bun la matematică. Însă dacă 6 este rău, 12 va fi de 2 ori mai rău. Aia e, nu riști, nu câștigi. Dar voi, prieteni, riscați să apăsați pe butonul de subscribe, pentru că pe acest canal postăm cele mai tari challenge-uri, cele mai tari gameplay-uri la cele mai tari jocuri. Așa că, butonul de subscribe sub acest video. Adi, îmi explici, te rog, ce fel de produs am eu aici? Astea sunt Takis, gen un brand foarte interesant în America de chipsuri. Și alea au gusturi diferite. Da, însă eu mă uit la acest desen și nu înțeleg. Are gust de funie, ce mai este și asta? Nu, eu cred că are gust de smântână. Ar putea avea, Adi, însă la tine este Skittles Liquid. Da, eu sunt mega entuziasmat, mă fiți atenți, băutură Skittles, doar că e iarăși acră. Mie tot challenge-ul ăsta doar produse acre mi-au căzut. Bine, îți voi da să guști de la mine. Se pare că aici smântână nu este. Priviți, prieteni, ce avem de fapt înăuntru. Uite câte sunt. Da, Adi, poți să iei și tu? Uite cât praf au pe ele. Eu nu înțeleg la ce fel de gust să mă aștept. Adi, cum e? Gustă și o să vezi. Ok. Dacă sincer nu am idee cum să descriu. Gen, e un piper care parcă duce un gust de smântână cu ceapă. Eu am mai mâncat de astea, dai un pic, gustul ăsta îl știu. Da, eu am mâncat. Stai, să-mi aduc aminte. Să-mi aduc aminte. Adi, aduce aminte mai repede că se termină. Sai, într-adevăr, eu am mai mâncat ceva similar, însă nu pot să-mi dau seama ce. Adi, eu cred că mi-am dat seama. Este gust de nachos, însă de alea cu smântână, știi? Ah, de-aia când am gustat astea mi-a părut Silviu în față. Adi, tu ce notă îi dai produsului meu? Eu produsului tău i-aș da o notă de 9. Dar mie? Dar știi de ce? Că ai învățat pe 4. Adi, de ce trăiești din trecut? Gata, am trecut de glumele alea. Ok, atunci să trăim cu viitorul și să testăm produsul meu. Băutură Skittles. Chiar mi-e interesant dacă are gust de Skittles. Are gust de Skittles. Surprinzător, dar chiar are gust de Skittles. Cauți dacă am un produs legat de Skittles? Nu, caut altă cană. Vreau și eu să gust, însă nu vreau iarăși să beau după tine. Pusă de la mine. Ah, uite, am o cană aici pe care nu am folosit-o. Adi, ai spălat cana, da? Da. Bine. Dar fără dacă mi face! Nesimțitule! Așa știa că mă face! Adi! De ce i-am dat asta? Ei, e la mine, că am bale de tale pe mine. Gustul e oribil, mi-a pus mix de castraveți cu prostii. La noi, bă, Valeriu! Asta pentru ce a fost? De aici am băut Adi! Adi, stai, nu! Nu! Pune mai bine cum îți pare gustul ăsta de Skittles și hai să încheiem pe o notă frumoasă videoclipul. A fost te bun! Te usuci tu, stai fără griji. A fost bun! Până Valeriu nu m-a udat tot. El se simte bine în gură, nu pe Cine, corp. Valeriu? Iar pe această notă zic să terminăm acest episod, prieteni. Când nu-i dau o mamă de bătaie lui Valeriu, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Abonați-vă neapărat la canalul lui Adi, pentru că încearcă să facă content cât mai bun. Nu reușește, dar încearcă. Și totodată abonați-vă la canalul meu de YouTube. Adi va pune un link în descriere, cred, sper. Până data viitoare, eu am fost Adi. Eu am fost Valeriu. Ne revedem foarte curând. Adi, am glumit! Am glumit! Orange Blue ajunge în premieră la București pe 10 mai la Arenele Romane, pe 24 mai la Iași și pe 31 mai la Craiova. Nu rata cel mai tare concert al anului. Biletele sunt disponibile chiar acum pe iticket.ro.